Mare nebunie astăzi cu ispita din casa Mireasa. Toată lumea a vorbit doar despre asta și în online, și în casă, și o să se continue discuțiile și după gala de astăzi, pentru că ce să vedeți, Alexandru, care a fost cel mai bănuit din casă ca fiind ispit, a votat cu 5 voturi, dacă nu mă înșel, de către cei din casă, nu este ispita. Prin urmare, s-a spus doar că este absolvit de această vină, să știe toată lumea, să fie clar că nu Alexandru este ispita. Însă, doamna Simona a mai precizat următorul lucru, faptul că în acest moment ispita reală este în casa Mireasa. Fapt ce mă duce cu gândul că Laura poate fi ispita din casa Mireasa, pentru că abia ce a intrat în casa Mireasa, este o binecunoscătoare a emisiunii, știe toate secretele, să zic așa, este și foarte apreciată și, având în vedere că s-a pus foarte mare accent pe acest, în acest moment, ispita reală este în casa Mireasa, lucrul acesta m-a dus cu gândul acolo. Deși poate fi și acesta sau și aceasta o strategie, doar ca să ne inducă în eroare, evident. Orice este posibil în continuare în casa Mireasa, așa că putem să ne tot dăm cu părerile în continuare, pentru că nu știu sincer când vom afla cine este cu adevărat ispita din casa Mireasa.